Domn, bună ziua, oameni buni. Bine v-am găsit. Ce faceți? Cum sunteți? Bă, ați văzut, cred că, videoclipul de aseară. Data viitoare, nu mai vreme. Ați văzut, cred că, videoclipul de aseară. Faza a fost că am filmat. S-a uzat perfect pe filmare, ce și cum. Numai că, după ce am oprit filmarea, m-am uitat toată la videoclip să văd dacă am ce edita. Oricum, în gameplay-urile mele, mare parte nu o să fie editate. Poate ceva mai încolo, Q&A-uri, vloguri, chestii care o să le filmez aparte. Și, bă, fraților, filmez, opresc filmarea, pula mea, mă uit pe filmare, s-aude perfect, niciun ăsta, un pic mi s-a făcut facecam-ul pentru că face scam-uri de la joc, fiind jocul mare, și așa când se încarcă, cred că se observă și acum că face scam-uri cu mine, dar asta nu e o problemă, își revin el și pe filmare oricum nu cred că se vede așa. Ce am vrut să zic, bă, când îl pun pe YouTube, M-am și așa, nu știam ce se întâmplă, m-am speriat un pic, mă uit pe YouTube, nu-mi dă calitate decât în 360p. M-am stat așa un pic, mă gândeam, ăla alt mi l-a dat direct în Full HD, nu știu de ce. Ăsta mi l-a dat numai în 360p. După un timp, mai într-o dată, nu se aude vocea și nu-mi dă nici calitatea. Mai ies o dată de pe YouTube, dau restart la calculator, zic, bă, poate e a meu de vină, intru încă o dată, mi l-a dat Full HD, se vedea bine. Dar în schimb nu s-a auzat vocea mea decât jocul. Și nu știam de ce, că pe filmare, după ce am oprit filmarea și m-am uitat un media player la mine, mergea perfect, s-a auzat. Și încă foarte bine. În fine, excluzând asta, după cum am zis că mi-am bătut gura capul ăla în videoclipul ăla, mi-am bătut gura capul la vreo oră, am filmat și tot vorbeam așa cum vorbesc acum și pe când să intru în YouTube să văd că nu mere. M-au apucat ăți draci. În fine. Acum sper că am dat de cap, era o mică chestie aici, dacă o să vă arăt acum, nu știu dacă, nu cred că se vede pe filmare, deja vă arăt. Este o mică vrăjeală aici cu programul care filmez eu și pot să faci să se audă și să audă și jocul, dar în sine, nu pe box, că eu ascult oricum pe box, pe surround, cred că vedeți și acolo în spate, de fapt acolo în spate. Nu știu cum să mai țin mâna. Aia, boxa aia de acolo. Și mai am o boxă exact la fel, sunt foarte mari. Eu joc pe sunet din ăsta surround. Cu stație și cu prostii din astea. Nu-mi place să joc la căști, nu sunt gamer din ala cu căști. Mie-mi place să se audă foarte tare când joc. Și acum, în schimb, am tot pus, m-am filmat, am încercat să umblu în setări, am încercat să fac aia. Și într-un final am dat de cap. Era o chestiuță acolo care puteai să o faci, să muți, să faci un canal din amândouă, să nu faci canal separat pentru microfon și pentru asta, să le faci amândouă într-un canal, în timp ce filmează programul să filmeze jocul, în același timp să iau și tu un microfon. Și să sperăm că de data asta o să meargă, să nu pățesc la fel, pentru că eu am făcut un videoclip mai înainte, doar ce l-am făcut, și l-am uploadat așa pe YouTube, dar numai la privat să-l văd eu, să văd dacă s-aude. Și s-a auzit, exact cum m-am așteptat. Să sperăm că după ce filmez asta iară vreo jumătate de oră, să nu pățesc la fel, că atunci mă strâng de gât aici, mă duc și mă spânzăr, dracule. Astea fiind spuse, să oprim aici muzica. Să meargă. Eu am jucat off-camera un pic pentru că vă știți că era mult de jucat de la cât am filmat eu și până să îmi dea casa și până să pot să-mi iau mașinile, că ați văzut că n-aveam opțiunile activate încă. Era destul de mult. Așa că am jucat eu un pic off-camera singur. Și acum gata, uitați, aici am casă, stați că mă duc înapoi să mă întorc. Și plus de asta, eu o să joc în stilul meu de joc, adică o să-mi pun muzică din playerul meu, nu mă interesează, nu... Și așa mai departe, eu îmi pun muzica mea din playerul meu. Să-mi ziceți dacă ați fi de acord să bag niște manele în timp ce mă joc. Eu mai ascult și din alea, pot să spun liber cu mâinile largi, cu inima deschisă, că eu spun mai nu mă feresc, fiecare cu ce vrea. Bine, n-ascultat azi, să nu vă gândiți la ceva exagerat, ascult în limita în care să mă relaxez. Îmi plac așa unele melodii. Și mai ales la chefuri, când îți beat. Cine știe și cunoaște, poate să spună, poate să-mi confirme. Și așa, dar după cum vedeți aici, da, hai să băgăm totul muzica aia mea. Ok, bun. Deci cine știe și cine cunoaște jocul, după cum vedeți aici, deci putem acum, gata, să ne luăm, uitați, aici la garaj la mine, pot să mă uit la mașinile mele. Deci deja eu le-am câteva, printre care și una
de foarte mulți bani să le ai de aici în jos, stânga jos, să le ai de câți bani costă mașina asta și eu deja o am. V-am zis, eu am pachetul premium, asta este, nu mai contează. Faza e că mai avem și alte mașini pe care o le pot lua așa, prin simplu fapt că am dat o grămadă de bani pe joc. Și uitați aici, am Alfa Romeo care e free pentru mine, deci asta costă bani normal în joc, dar e din cauza pachetului care l-am luat, cu care l-am luat joc. Avem un Aston Martin 2018 aici, avem Audi-uri cu grămada, nu prea avem bani să ne luăm unul, că mi-aș fi luat unul direct acum, să vedem ce mai avem. Avem un M5, un i8, putem să le luăm, să vedem ce mai avem de luat așa pe gratis de aici, ca să... Avem aici un, nu știu ce e ăsta, Maverick, habar n-am, Corvette 01. Aoleu, avem aici 3 mașini de la Corvette, foarte tare, care putem să le luăm. Să mai merem încolo un pic, să vedem. Charger, ăsta mi-arată că l-am deja. Avem un buggy din ăsta, de off-road. Avem și un Ferrari, pe care putem să luăm. Mustang. Mustang 2018, ăsta e ultimul Mustang de la ei, cred, nu știu exact. Da, e ultimul de la ei, sigur. De Berti Design, nu știu ce Mustang, el n-am auzit nici nu. Dar probabil pe ăla o să le-am împătut, așa am văzut cum arată din... Și avem aici, eu când mi-am luat jocul, mi-a arătat formula drift, astea sunt mașini de drifturi. Eu nu o să le iau pentru că nu pot să fac drifturi pe ele, v-am zis. De fapt nu v-am zis că n-ați auzit pe videoclipul anterior, dar am vorbit pe videoclipul anterior și am zis că nu pot să fac drift dacă nu am schimbător și dacă nu am și consola cu frână de mână, și atunci am un pic nașpa. Asta e. Avem mașinile de la Honigan, toate aproape, uitați, Free, Ford Fiesta asta, la fel aici, Ford, nu știu, unul vechi, dar e frumușel. Avem multe mașini care sunt free pentru că am dat o grămadă de bani pe joc, am luat chiar ultimul pachet de la ei. Avem James Bond Edition, mașinile lui James Bond, deci ca să vă dați seama. Avem un 2017 Agira, frumos, Lamborghini avem unul. Sunt foarte multe mașini în jocul ăsta, deci chiar foarte multe, ai de unde să alegi, asta e ideea. Nu, n-ai cum să te plictisești, pentru că de fiecare dată când o să vrei să lași jocul ăsta deoparte, o să vezi că o să vrei să iei altă mașină, să vezi cum merge și aia, și aia, și aia, și tot așa mai departe, până când nu te mai plictisești de el efectiv. Astea nu sunt free, sau sunt free și nu știu eu, nu știu, nu sunt free, după cum văd. La care e free, scrie de fapt aici, uitați, free. Avem un Nismo, nu știu ce Nismo e ăla, nu știu ce mașină e Nissan, dar nu știu ce model. Pagani. Avem Pil. Ce pula mea asta, Pil? Ce mașină aia? Nu știu. În fine, să ne mai uităm pe aici. Avem și un Porsche 2019, chiar Porsche-ul. Foarte fain. Foarte, foarte fain. Oricum, eu sunt cu mașinile clasice, de obicei, după cum ați văzut și în primul videoclip, mi-am ales două mașini clasice. O să încerc să mă joc eu cumva cu astea. Deci chiar nu știu ce mașină să-mi aleg de aici. Uite, avem și Vauxhall, adică ceva de la Opel, să înțeleg. Avem un Insignia 2010, deci nu cred, avem Insignia, man. Avem Golfuri. Fain. Deci nu, jocul e foarte fain oricum. V-am lăsat oricum în descriere dacă cumva vă interesează, dar o să alegem cea de la început. Dacă cumva vă interesează, o să-l găsesc pe Microsoft Store în mai multe variante. Varianta standard, deluxe, ultimatum, gold, pula mea, tot felul de pachete, dar eu l-am luat chiar ultimul, cel mai mare de altfel. Am dat foarte mult pe el, nu contează, dar am vrut să scap un pic de vâzeala asta, pentru că trebuie să faci foarte multe curse, să-ți câștigi bani ca să-ți iei un alta, și când vrei să filmezi jocul ăsta, trebuie să joci foarte mult off camera, ca să zic așa, ca să poți să faci banii aia să joci. O să-mi iau Aston Martin ăsta. O să-l iau pe ăsta. Să vedem. E un Aston Martin 2018, nu prea place mie pentru că e mașină nouă, nu s-a obișnuit, eu mai mult mă joc cu mașini vechi, după cum am mai zis. Și o să-l și tunez un pic, am ceva bani. O să-l las așa negru. Aici îți alegi în grupul cui vrei să fii și ce din asta să ai pe mașină. La mulți ani, eu am și cafeaua aici încă. Și era să o dau și pe mine. Bun, hai să vedem.
Mai băgăm o țigară. Nu? Așa. Deci putem să ne ducem aici la garaj și dăm upgrade, tuning, dăm custom upgrade și să vedem, sper că nu ne ia foarte mult. Dar prima dată să nu tunăm nimic și să mergem așa o tură cu ea pe drum. Ce ziceți? E mai ok. Să testăm, să vedem ce poate mașina, nu? Așa pare foarte frumoasă. Carbon și farurile astea mă omoară pe mine din spate, stopurile astea. Mamă, deci așa îmi trage stânga-dreapta mașina asta, nici de cum nu-i de off-road, după cum se aia. Dar cred că o să-i dau un pic mai tare totuși volumul, eu am dat foarte încet, că nu vreau să mai audă pe filmare halul ăla. Mă zepăcea. Dar o să-i dau un pic mai tare. O să lăsăm ăsta la 3 și astea toate la 3 și ok. Sper să nu se audă prea tare, nu? Sau totul se aude prea tare, să-l dau la 2. E foarte nașpa, crește un pic volumul și se aude extraordinar. Lăsăm așa la 2 și astea la 3. Ok, hai să mergem. Mașina merge foarte bine așa, ca și când... Bă. Ce mă disperă, oamenii ăștia, mă vede că vin, mă, dar vă nu trebuie să dai prioritate, nu să vezi ce vrei să faci acolo. Asta de fapt e cu volan pe dreapta, aș putea să conduc bine și așa, știți? Oricum jocul e făcut ceva cu Britanie, Marea Britanie sau Anglia, că n-am înțeles ce e aici până acum. Oricum se vede, trebuie să conduci pe stânga, mașinile care vin către tine vin din partea dreaptă, e foarte nașpă, dar trebuie să ne obișnuim, n-avem ce face, stai jocul, nu pot să schimb treaba asta. Și pot să dau, cred că și volum un pic mai tare la mult, nu știu, stai așa. Da, e ok. Sper numai să audă bine pe filmare, să nu mă aud eu prea încet sau să nu se audă muzica prea tare sau așa mai departe. Dar mașina stă foarte bine în curbe, eu zic să o luăm înapoi și să ne alimentăm ca să vedem ce putem tuna are. O să joc eu mai mult off-camera din jocul ăsta și v-am și spus de ce, pentru că nu știu cât de mare e și nici n-aș vrea să fie prea mare să fac 100 de episoade din jocul ăsta. O să joc eu mai mult off-camera ca să-l termin mai repede. Sunt multe curse de făcut și... Dar totuși înainte să mă apuc să fac curse, vreau să tunez un pic mașina asta. Nu mi se pare destul de potentă încă pentru o cursă. Adică stă destul de bine în curte, dar nu, totuși mai trebuie ceva la... Așa o să începem de aici. Să nu trecem, să încercăm să nu trecem de 66.000 de cât am eu acolo. Să văd acolo cu Spania. Modificăm tot la ea, de la ultima piuliță de la roată până la ultima piuliță de la motor. Dacă avem destui bani, bineînțeles. Dacă nu modificăm cât se poate și mai târziu. Aici o să-mi iau un pic din ăsta, dar o să mă crească mult turbo ăsta la... O să-i dau și la ăsta la fel, pentru că am nevoie de răcire. Asta mă ajută, nu știu pentru ce, dar știu cum ajută. Așa. Schimbăm discurile. 4-3, 3-4, îi dăm ăsta cu 4-3. Mie ce nu-mi place la suspensia asta, dacă vă uitați cum îi stau roțile de pe față și mie nu-mi place. Dacă o să-i dau asta, o să stea mai normal. Dar o să-i dau asta, pentru că mă ajută la viteză, după cum văd. Și deja avem cam aproape către 60.000 imediat. Și nu-mi prea place mie treaba asta, că nu o să mai pot să punez multe la ea. Avem 50.000 aproape, să sperăm că încă se poate face. Așa, 51.000, 53.000, cauciucuri
10.000, mamă, ce scumpe sunt chestiile astea, doamne. Nu e ok deloc. 5-6.000 și alea de pe spate, dacă le fac mai mari, mă duc până în 60.000 și eu am 66.000 mai exact. Să-i pun și niște genți, aș vrea. Sau să o fac mai lată, cel puțin, nu știu. Auziți ce melodie am? Nu să lăsăm din astea pe filmare. Totuși, dacă vreți melodii din astea pe filmare, puteți să-l duceți. Că eu vă las. Eu liniștit ascult și așa ceva pe filmare. Stați cu minți. Cât avem? 63.000? Avem 65.000 și nu o să mai avem bani să punem. Sau avem bani să punem și astea? 66.000, cât avem acolo? Nu văd. 66.770. E perfect. Deci perfect, m-am încadrat să... Aici nu știu dacă mai avem ce să punem. E 2000, oricum e foarte scump. Și asta la fel, deci nu-i mai punem. Îi lăsăm așa, install set-ul. Avem destui bani perfect cât să punem. Puțin acolo, dacă aveam, să mă mai ajute la cauciucul, pentru că alea mă ajută, îmi dau impulsul ăla, să zic așa. Să vedem aici, la design și paint. Să sperăm că aici nu mă mai... Să sperăm că aici nu mai îmi ceare bani, pentru că nu văd acolo să mai am prea mulți. Asta e chestia. Să sperăm. Mamă, dar arată foarte bine albă, mă știu. După cum observați. Da, exact, asta e culoarea perfectă, nu cred. Capotea aș face neagră, dar nu prea, n-arată ok deloc. Îmi schimb oglinzile, nu pot pentru că din crom. Asta de pe spate nu se poate. Gențile astea ei sunt de o culoare neagră, o să-i refac așa, negru. Folia de pe geamuri, negru și ok, am terminat. Avem un Aston Martin. Să vedem ce și cum. O să încerc să fac episoade mai încolo și așa, cu camera aici pe cap, pentru că am o cameră cu care filmez ca un GoPro, ca să zic așa. O să încerc să filmez și așa cu ea. Deci mașina arată bine. Pot să zic că arată super. Da, e super ok. Super, super ok arată. Impecabil chiar. Nu știu dacă s-aude pe filmare cum face volanul ăsta. Are vibrații, el are un feedback foarte mare. Are vibrații, are exact schemele alea ca și cum le fac la un volan normal. Să și mergem undeva la ce la o cursă. O să mergem aici. Așa, mai ok. Să avem o destinație mai tare. Opa, opa. Dar faci niște drifturi extraordinare. Nici eu nu sunt șofer extraordinar, dar mașina asta cam rupe asfalt, așa, după părerea mea. Și nu știu de ce, dar nu știu de ce și o să văd acum. Ceva aici nu prea place mie la video. E ceva cam nașpa. Vertical sync, ultra. Așa. Full screen, șofer, PSN. Yes. Deci aici era toată chestia. Deci aici era toată chestia. Mie mi l-a pus pe Dynamic Optimization și eu vreau să mă joc pe Ultra, pentru că calculatorul poate așa. Ultra sau de altfel și extrem, după cum se vede. Și o să trească să-i dau restart. Și o să-i dau restart. N-am ce să-i fac. O să-i dau restart. Și după cum puteți observați, aici am o pisică foarte frumoasă. O să las asta așa sau nu? Da, o să las așa, nu știu. O să
să aici sus. Acum, să vedem. Iar o să se audă buzuitul ăla. Asta e, n-am să fac. V-am spus. Combinat aici două melodii, ceea ce nu-mi place mie, dar am ce să fac până încearcă jocul. Iar mi se blochează pe iscamul, din cauza jocului face niște schemuri extraordinare. Camera asta, nu știu de ce. Mă uit aici la mine, că eu am camera aici dreapta sus. Camera, am facecam aici dreapta sus și camera care filmează aici stânga, pusă pe un extraordinar trepied, de altfel o boxă. Boxele mele super. Nu știu cum e cu copyright-ul ăsta pe YouTube, dar sper să nu-mi iau niciun copyright pentru muzica pe care ascult în joc și așa mai departe. Sper să nu fie cazul de genul. Să ajungi la vără ce-am ca te deștept ce ești și te trezești când ai realizat nimic să îmbătrânești. Te-ai gândit toată viața cum se poate să fie bine asta când toată bucuria a trecut pe lângă tine. Îmi place ei să nebunesc când văd o târfă beată îndresc. Clasa business dornică de sex să nebunesc. Iubesc să fumez un cui ca să mă ducă fix la dracu să-i dau și lui. Da. Și muzica să cânte și deci acum ar trebui să se vadă și mai bine. Pentru că i-am dat totul extrem. Așa, să ne punem ruta și să mergem înapoi. Trebuie să punem direct ruta. Nu-i departe, e aici. Acolo e, din câte știu eu, e ceva cu misiunea aia, dacă nu mă înșel la început, dacă am înțeles. Mă uit la scrumiera. Misiunea, dacă am înțeles-o bine la început, era cu cascadorii. Cascadorii pentru, nu știu exact pentru ce, pentru ceva film. Hai că aici aproape nici pe departe. Apropo, aici avem și player online, după cum văd. Noi o să-i dăm solo și nu o să ne jucăm online pentru că filmez și n-ar fi corect. Da, după cum ați văzut în primul video, era capturul ăla cu Bugatti când am sărit din aia. Acum, fie altceva, nu se vede. Cred că o să ne dea chiar cu mașina noastră. Dar este o stupendă mașina, mie îmi place. Nu știu cu mașinile noi, în general, dar și plouă. Ceea ce nu-mi place să luăm nici mașini extraordinare. Așa. Trebuie să opreze fiecare dată muzica care nu se duze. Să intercaleze cu muzica asta la altă pe care o pune. Dar după cum ați văzut, eu cred că am dezactivat chestiuța de acolo. Și am și un timer aici. În 6 minute trebuie să fac, după cum se vede, cât? 6 km aveam? Da. Dar o să mă duc calm, încet. N-am timp, mașina e destul de bună. Nu vreau să fac un accident pe ploaie. Totuși nu s-a obișnuit să conduc încă pe partea dreaptă. Ceea ce mă enervează. Are 150 de vizualizări, dar cred că are deja peste.
Ceea ce mi se pare fain, mersi de susținere, văd că sunteți lângă mine, ca să zic așa, vreți să fac chestia asta în continuare, mulți dintre voi. Și de asta mă și zbat pe deoparte ca să... Aici cu sens și datorul, dar eu o să iau direct pe aici, pentru că asta e ruta normală. Eu am dat aici. E un șofer de altfel. După cum vedeți. Se conduce bine deloc, uitați, uitați, uitați. Numai driftul face mașina asta de ploaie. Nu-i bun, nu-i ok. După cum am zis, am zis că sunteți lângă mine și vreți să mă țin de treaba asta de altfel. Și bă, o să mă țin așa, o să încerc să mă țin cât să postez cât mai recent ca să vedeți voi videoclipul și așa mai departe. Chiar o să încerc. Mă sper să nu fie prea lung jocul ăsta ca să filmez foarte... A, deci aici ne dau ceva, e ok. Mă, de asta e mașina asta, nu știu, o rachetă. Acum pare că o să se vadă și foarte ceva. A, foarte ciudat să... E o mașină din aia de cursă, o formula foarte veche, după cum știu eu. Ceea ce nu-mi prea place mie, n-am ce face. Mamă, își face niște drifturi extraordinare. I-am făcut și damage, trebuie să nu-i fac damage, trebuie să mă duc foarte frumos pe asta. O să încerc să, cât să poate de frumos să mă duc, mai mult de atât nu cred că pot să fac. O să încerc să nu-i dau talpă. Prea mare să mă zic la normal cu ea. Eu am zis o să încerc, dar văd că nu se poate. Coming up on the coast road now. Remember, we're going for elegant, smooth. Și am numai 2 minute și ceva, așa că să mă duc foarte frumos, ceea ce te dic cât așa te ține cu inima la gură. În 2 minute să mergi foarte frumos și cea... Deci nu se poate să mă duc foarte frumos după cum ar vizut că și-i dau restart. Dar de ce nu pot să-i dau restart? De ce nu puteam să-i dau restart? Nu știu, nu m-a lăsat să-i dau restart acolo. În totalitate ceva. De ce nu m-a lăsat să dau restart când am înțeles? Să-i mai dăm o dată, hai. Hai să mai încercăm o dată. Și mă enervează că sunt foarte lungi astea, de ce se extinde, nu știu, și apă mine mă scoate din sărite câteodată. Trebuie să aștepți până se gata filmulețele astea, de mă disper. Mă disper, efectiv, nu mai vreau să văd filmele astea lor. Lăsați-mă că băgați un buton de skip, frate, să pot să-i dau skip, mama mă. Tot îmi aprinde muzica asta aici, măcar nu mai îmi dau nimic ca lăsați. Bun, trebuie să mă duc apă până acolo, 6 km și ceva mai exact, aproape 7, în 6 minute. Trebuie să fac kilometri la minut, de altfel. Încercăm, nu-i problemă. Am zis încercăm, da. Bun, gata, hai să mergem frumos. Am zis să încerc. Și uitați ce driftul face, am zis, cum frate, ca accelerez prea tare. După ce o să termin asta, o să vreau să-mi lăsăs câteva idei de gameplay-uri. Bine, eu mai am jocuri pe care nu le-am jucat, de fapt, în Steam, nu le-am terminat. Am o grămadă de jocuri în librăria Steam și am și pe Origin, am și pe Ubisoft. Am The Crew, am Need for Speed,
care nu le-am terminat, sunt jocuri care le-am luat doar așa să le încerc, mai ales de când am luat volan, am luat o grămadă de jocuri cu mașini care să le încerc doar. Și doar le-am încercat doar așa, free roam-uri din astea, nimic interesant, nu le-am nici în carieră, în multe dintre ani, nici în carieră n-am apucat să o bag. Ceea ce e nașpa pe de-o parte, dar totuși o să fie bine, pentru că, după cum am zis, trebuie să-mi dați idei de gameplay-uri și poate pe unele dintre ele nici nu să trebuiască să le cumpăr, pentru că multe le-am. Mai ales jocurile astea populare. Pentru că eu sunt omul care se apucă de ceva și niciodată nu prea termină, știi? Se apucă de multe lucruri, apă ceea ce e foarte prost. La destinație, 300 de metri. Îi dăm blană să vedem. De 1303, 2300 mașini mai jos. Dar ce nu prea fost pe drag. Și n-are nici cauciucuri, ați văzut că n-am avut bani să-i mai pun cauciucuri. Ceea ce-i nașpa. Iar îmi bagă filmulețul. Filmulețul? Filmulețul, mă. Asta-i și mâine. Apparently it's all the same movie. I wouldn't know, I haven't read the script. You're driving this. Eu sunt cu cafeaua aici, încă la mine nu știu câte ceasul. Trebuie să mă uit să tălăceau. La mine e ora 2. Sliber. Mi se pare mai fain să conduci așa cu la mașina asta. Și iară mi-o băga muzica, iară trebuie să opresc. That's a 90-year-old racing car. It's gonna take some handling. Just don't hit anything, whatever you do. E foarte nașpa, că e sezonul de toamnă, deja a început, după cum ați văzut când am făcut primul video. Era, nu știu ce era. Nu știu ce era, dar și eu m-am băgat în gardul ăsta, habar n-am zis ce. Nu știu ce era când am început, cred că primăvară. Nu vreau că primăvară. Era vară, scuzați. Prostia. Era primăvara, era vară. Și după cum vedeți acum e toamnă și plouă și toate zgalbene pe aici și numai frunze și numai din astea. Ceea ce nu prea place. Au, și era să dau pe ăla, m-am uitat aici jos și nu m-am uitat la drum. Am crezut că mă duc drept. Deci am dat deja damage jumate. Să sperăm că nu. I-am dat damage după ce am zis. Și i-am dat damage total. Mama mătii azi. Cum naiba fac eu cursa aia, că mă enervează deja. Cum trage un pic de volan. Amă carbinii când îmi dă restart. Na, hai odată că deja mă enervez. Îi dau blană, nu mă mai interesează. Și îi dau damage, că nu îi dau blană. Să se facă în timp oricum. Să încerc eu să fiu mai atent cu decât la drum și să-i dau blană. Hai că te pot eu controla, nu se poate, imposibil. Și ce bate soarele ăsta, că văd deci chiar dacă ar fi în loc să conduc eu acolo, cred că m-ar orbi soarele ăla. Vrea să facă drift-ul mașina asta, nu înțeleg care-i treaba cu ea, ce apucături are. Asta e din ăla Opel de ăla cu apucături de BMW, ce pula mea, nu? Ce frumos, ce drag. Deci mașină de cursă, cu la 200 la oră, trebuie să iei curba perfect. Așa vorbesc și eu, la pula de parghi, eu aș fi profesionist, șofer profesionist de cursă, în pula mea. Da, oricum imediat e gata cursa, deci până aici au fost bine. Foarte nașpa, nici nu stau bine aici când conduc așa. E nașpa, dar nașpa rău. Cum zic nașpa, pentru că am un birou foarte mic și cu piciorul stâng, cum țin piciorul pe frân aici pe pedale, dau cu piciorul în birou, pentru că are un separat de asta, nu știu ce are. Nu mă interesează tu că ai dus acolo, eu ți-am tras de la mai gata.
Mi-a dat un wheel spin. După cum vedem, și am câștigat o Honda de off-road, ceea ce nu mă prea satisface pe mine. Eu nu-mi plac cursele off-road, așa mai departe. Ok, dar unde suntem acum când am înțeles? Haide, suntem tot aici. Dar vreau să mă duc acasă ca să mai iau o mașină, să mai tunez un roadmap. De fapt avem și ceva challenge-uri aici, uitați, o casă nouă care e tot pentru mine. Dar prima dată să mergem să-mi luăm altă mașină. Nu știu câți bani avem, oricum avem puțin. Deci, nu mai merg că... O să pun mapa să mă duc până acolo, așa. Te știu, aveam, deci cred că casa aia de acolo la care mă duc acum o să fie fără niciun ban pentru mine, pentru că am pachetul VIP de altfel. Uitați ce, nu pune frâne deloc, deci nu pune frâne. Cine stă la masa mea? Nu pune frâne deloc, mă enervează să trebuie să trec repede din sezonul ăsta de toamnă, că nu prea face deloc. Nu știu, măcar primăvară sau măcar alea două. Iarna nici de cum, că nu se-mi plac mie. E un pic așa, pe de o parte e ceva inovativ în jocul ăsta, că e cu sezonii, cu așa, pentru că da, vă dați seama mulți dintre băieți care au jucat jocul cu mașini, cred că știți cum erau jocurile dinainte, nu erau anotimpuri, erau doar alea noapte zi sau în multe jocuri, cum era în Underground 2, dacă mi-aduc aminte, sau Underground, și 1 și 2 era doar noapte și în Most Wanted era doar zi. Și cam asta era, zi și noapte, că nu era nimic, nici măcar în Payback, care l-am jucat așa cât de cât, nici măcar în Need for Speed Payback, care e ultimul de la Need for Speed, nu au anotimpuri. Deci Forza Horizon 4, după cum am văzut în gameplay-uri și note și review-uri și chestii și prostii, e unul dintre cele mai bune jocuri la momentul ăsta. De altfel și eu sunt cel mai bun șofer. Bine, trebuie să fac niște modificări biroului neapărat și scaunului, scaun de toată mic, da? Ușor, unde e așa? Am skill point. Skill point-urile astea și ceva, nu știu exact, ne dă wheel spin dacă observați un cost, dar nu mai avem skill point. De asta dacă îl dezactivam, am făcut rank 6, e bun. Total influence, nu știu care e treaba cu jocul, nu prea îl înțeleg eu așa în mare. Care e treaba, ce ar trebui să faci, ce trebuie să strângi până să termin anotimpul, că e pe anotimpul. E un pic ciudățel așa, pe de o parte, da? După ce te obișnuiești, nu vreau să-ți plac. Eu la început habar n-am avut ce era cu jocul ăsta, când am văzut ce îmi dă să fac. Nu era așa, știi? Dar acum am obișnuit. Și la fel și cu volanul, mamă, deci... Când am vrut să mă apuc chiar prima dată de YouTube, înainte să las alea pe Facebook, înainte să postez primul videoclip, încercam să filmez și să mă obișnuiesc cât de cât cu volanul, ca să nu-mi fie greu când filmez, pentru că
nu puteam să conduc, efectiv, volanul ăsta pe jocul ăsta, nici nu mă enerva din cale afară, nu mai puteam din ea. Dar acum nu mai lucrez. Și acum nu conduc perfect, după cum vedeți, m-am obișnuit bine cu el, dar totuși acum parcă mai pot. Parcă. Dar nu știu ce are mașina asta, parcă nu vrea să ia curbele când pun frână. Și când accelerez, se duce, nu mai vrea să ia. Nu. Dar mă, pula, direct pe aici. O să încerc să joc și de pe astea. Vedeți, eu am schimbătoare 6 inch, dacă vreau să conduc manual. Mă, că mie mi-e cam nașpa, mi-e cam greu pe de-o parte. Hai să facem un bit aici. Am încercat să fac un bit, din păcate am ieșit în gard. Pentru că v-am zis, nu pot, nu știu, mașina asta nu vrea să facă drifturi efectiv. La fel ca altele. Prea puține mașini de aici fac drifturi. Cât aș fac? Acum, cum, în ce direcție să mai tragă de volan ca să facă drifturi? Ia. Încerc să fac și așa pe drumul drept, dar puțin prea. Foarte puțin. Se redresează mai mult, parcă are stabilitate, nu știu. Nu vrea să ia drift. O să o iau direct pe aici, că nu are rost. Na, uite, bine, faci pe iarbă, morții mătii drift. Nu vrei să faci pe asfalt, fă pe iarbă, îngeți mătii azi. E enervant așa, dacă nu-i mașina bună și n-ai cu ce să joci foarte așa. Nu cred, am făcut și eu un drift. Am mai lăsat să fac un drift, nu mă ce. Mă uitam chiar o clasă. Singur mi se duce volanul ăsta, are un feedback, nu știu de ce. Băi, se duce singur, nu mai pot să-l prind, nu mai pot, mă uitam. Doamne. Dar du-te, mă, o față, nu mai trage stânga-dreapta, unde ține eu volanul, se duce, te duce în altă față. Aha, deci aici trebuie să ajung, asta e casa. Bună, e să... Nu știu, să vedem. Here we go. Da, deci uitați, casa costa, eu n-am un leu în buzunar de acolo, dacă se vede, nu știu că e facecam, o peste aici, mi-arată bani undeva unde e facecam. Și uitați cât costă casa. Și uitați și scrie aici jos, free with VIP, deci eu pot să iau free. Da. Se mulțumește, pot să vorai. Nu da, cum să numesc? You can set... As your home. Ah, s-o pun, da, o pun. Am zis că o să luăm o mașină, o să luăm de aici. Acum am de data asta, dacă tot am venit aici. Asta e un Jeep, după cum văd. Nu e o mașină de stradă, e un Jeep. Și e free. Dar nu-mi prea place cum arată. Asta m-ar trebui să l-am luat deja. Mi-aș fi plăcut dacă mi-ar fi dat un Audi gratis, dar nu-mi dă niciun Audi, bă. Nu știu ce. O să luăm Benz. Nu știu, luăm. Free, epic, ăsta e un M5 2018, o să luăm M5-ul ăsta și nu știu cum o să iau, o să luăm pe ăsta. O să-l iau ăsta așa, mi se pare făcut ca și de la M, un M Performance. E ok. Frumos, avem un M5. Ok. Hai să ne ducem un pic el afară. Să vedem ce poate M5-ul nostru. Face drifturi sau e din ăla X-Drive? Băi, arată bine mașina. Cred că e un 4. Dar nu vrea să facă burnout. Îmi place că scoate flăcă de asta. Arată bine mașina. Arată super ok. Deci ca și cum ar fi pe aici. Și în interior arată chiar ok. Adică nu mi-arată. A, așa mi-arată în interior. Da. Aha. Arată bine. Oricum, în joc are o grafică. Deci poți să te aștepți.
două chiar să vedem ce poate. Până acum are accelerație destul de faină. Vedem un drift cum stă. Nu prea stă, asta e problema, e mașină mare. Dar încercăm, încă nu-i problemă. Nu vrea. Au, și-am distrus-o, deci pariu, pariu. Vă arăt fața, o să vă sperează. Fiți atenți. Mamă, ce amândoi-tul e. Nu e ok. Face drift? Stați să vedem dacă e 4x4, că eu aia mă tot întreb dacă ai 4x4, să trag de volan la maxim. Și acum îi dau pe stărați, că îmi dau seama. Deci dai 4x4, nu, nu, îți dai seama de pe felul în care face drift-ul, că se învârte pe loc. Doar trebuie să ții de volan cu 4x4. Uitați și altă ce face, chiar dacă e pată în față, să duci în toate direcțiile, frate, nu poți să te duci ca nicăieri. Nu înțeleg care-i treaba, care-i schema cu mașinile astea, trebuie să merg foarte încet, de ce pula n-ai joc de curse dacă trebuie să merg foarte încet, chiar nu am înțeles, asta e enervant. Vezi, asta e simulator de școală de șofer, ce pula n-ai, că nu mai înțeleg ce pula. Hai să schimbăm un pic pe manual. Schimbăm un pic pe manual. Să-i dăm la control și să-i dăm manual. Keyboard, wheel. Nu, aici la difficulty, cred că aveam. Manual. Bun, ok, save. Așa. Nu știu dacă e așa și în realitate, dar ar fi ceva excepțional să fie așa. Sunt, dacă mă uit eu bine acolo, în bord, nu știu dacă o să observați voi, am 3000 de ture și 220 la oră în a 8-a. În a 8-a, deci are 9 viteze cu mașalierul. Super tare mașină. Nu știu ce să zic, dacă mașinile noi o să se facă mai încolo, să fie ca la tir, cu 10 viteze, frate, 12, ce pula vor să facă ăștia? Să încerc să mă duc cât mai ușor cu mașina, cât mai frumos. Cred că tot fac un free round din asta. Ce-am vrut să zic? Mi-am cumpărat acum recent joculețul, oricum e cam vechi, mulți dintre voi o să-l știți, da? Ce vreau să vă spun, hai să intrăm mai pe autostradă, vreau să-i dau un pic de blană. Mi-am luat Doom, dacă știți jocul, cred că mulți dintre voi îl știți. Hai să dăm blană pe autostradă aici. Să vedem ce poate lucrul ăsta. Și vine un sens giratoriu în față, dar o să sar direct cu mine, nu mă interesează, gata. Pe aici. Atât. Bravo. Dar ce, nu mai mult de 200 și ceva și are 8 viteze, nu cred. Ia trage un pic pe gata, intră aici. Am văzut la ceva urât. Și mi-a ieșit ceva urât de asta. Ne permite să mergem cu 60, dacă ați observat, și ne mergem cu 260. Deci, să vedem cât, tot cu 60 eu mă duc cu 300 euro. Nu ta 6. Sperăm că nu mă trage de volan aici. Ușor, cât mă duc. Atât.
Vreau să-i dau 300, să văd dacă prinde 300. Aia mă interesează. Hai, hai să-i dau. Hai 300, ce faci? 297, 298, 299. Mașina asta nu vrea să prinde 300, ce ai pula mea. Dai-mă 300 odată, nu mâine. 293, fiți atenți că nu vrea să urci mai sus, 300. Și sensul giratorului e a meu. Și intru pe drum direct. Ușor. Urât, urât asta. Super extraordinar. Păi bun, ce să vă zic, cam asta cred că a fost. În mare parte ce am vrut să fac în video ăsta a fost să... repar primul video, pentru că ați văzut, n-ați auzit nimic, ha? Și să fac un mic gameplay din partea a doua. Bine, asta nu o să fie oficial, partea a doua, o să fie tot ceva din partea a întâi, dar n-am, cam asta ar fi normal să scriu partea a doua acolo. Îi dăm o 8-a și să ne alegem bine, așa. Îmi place cum s-aude la, 8-a de lucru. Ok. Ce să zic? Cam asta e. Mă bucur că mă urmăriți. Mă bucur că mă urmăriți și că vă place ce fac. Și că câțiva dintre voi mă susțineți ca să fac chestia asta mai departe. Și sper să fie așa și în continuare. Știți ce e mai fain, ce e mai tare? Și... apropo, astăzi e o marcă când urmez de la, mulți ani tuturor oamenilor. Merită. Lor le datorăm totul, să nu uitați. V-am pupat.